Și acum dați-mi voie să vă prezint protagoniștii galei de astăzi, adică sportivii care își vor încrucișa mănușile pentru a disputa titlul de cel mai bun boxer din Republica Moldova la categoria sa de greutate. La 52 de kilograme, colțul roșu, maestru internațional al sportului Alexandru Rășcan, îl va întâlni pe Gordolovei Gheorghe din Chișinău. La categorie de 56 de kilograme, maestru emerit al sportului, premiat cu bronz la Jocurile Olimpice de la Beijing, campion european, Gojan Vyacheslav Grimancăuț. Îl va întâlni pe Vyacheslav Plotin din Chișinău. Categorie de 60 de kilograme, campion european de tineret din Hâncești, colț roșu, Bucșa Dorin. Îl va întâlni pe Mihail Kvasiuc, reprezentant al școlii de box din satul Grimancăuț. Categorie de 64 de kilograme, maestru internațional al sportului, premiat cu argint pe campionatul european de box 2013, Dimitri Galagos, școala de box Grimancăuț. Îl va întâlni pe Ivan Petrov din Comrat. Categorie de 69 de kilograme, în colțul roșu, maestru internațional al sportului, participant la Jocurile Olimpice de la Atena, Vasilii Belouz, școala de box din Grimancăuț. Îl va întâlni pe Gheorghe Constantinov din Chișinău. Categorie de 81 de kilograme, maestru al sportului, Victor Ielimov din Chișinău. Îl va întâlni pe maestru al sportului, Andrei Zatușevski, școala de box Grimancăuț. Categoria supercreate, plus 91 de kilograme, maestru al sportului, Alexei Zabatin, școala de box din Grimancăuț. Îl va întâlni pe Gennady Veșco, Chișinău. Categorie de 49 de kilograme, vicecampion european de tineret din Hâncești, Ivanov Iulian, colțul roșu. Îl va întâlni pe Daniel Platanovski Tiraspol. Categorie de 75 de kilograme, Valerii Sârbu, Comrat. Îl va întâlni pe Burlac Eugen, Chișinău. Categoria de 91 de kilograme, ultima meci din gala de astăzi, maestru internațional al sportului, Mihail Muntean din Grimancăuț. Îl va întâlni pe maestru al sportului, Evgenii Cernovol din Tiraspol.